Se sparge. Ți-și niște de aici. Nu cred așa ceva. Deci nu cred. Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou video pe canal. În video de astăzi o să facem un experiment pe care l-am tot văzut pe YouTube în ultima vreme. Deci foarte mulți youtuberi au făcut acest experiment și sincer m-au făcut foarte curios și am zis să încerc și eu. Deci este vorba despre experimentul cu pepene versus elastece. Bun. Și sunt foarte curios dacă chiar o să spargă elastecele acest pepene. Deci sunt foarte curios și cred că și voi. Știu că ați mai văzut acest experiment, după cum vă ziceam, am văzut la mulți youtuberi și cu siguranță și voi ați văzut la foarte mulți youtuberi acest experiment, dar am zis să fac și eu experimentul ăsta și sper să vă placă. Haideți să îi dăm drumul și să ieșim afară să facem acest experiment, pentru că dacă o să reușească acest experiment, trebuie să fim afară, nu trebuie să stăm în casă, pentru că atunci când o să bușească pepenele, o să sară peste tot. Bun, să-i dăm drumul. Bum! Hai că plec și așa rămâi. Așa că se aude. Opa. De aici, fața mare. A ieșit, se sparge. Ți-și niște de aici. Nu cred așa ceva. Deci nu cred. Iese sevă, iubita. Ia uite, se sparge, deci nu cred așa ceva. Deci nu cred așa ceva. S-a spart și bolul. S-a spart și bolul în care țineam zgârciurile. Deci nu se poate așa ceva. Și acum pepenele doarme pe șezlong. Băi, deci nu cred așa ceva, deci nu credeam că o să reușim. Deci nu cred așa ceva. Wow. Ce tare a sărit capacul, e nașpa că n-am prins capacul când a sărit în sus. Deci nu cred așa ceva. Băi, cât de tare. Bun, deci cam asta a fost tot cu acest experiment. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, abonați-vă la canalul meu și dați și un share canalul meu. Mă ajută foarte mult și sper că v-a plăcut experimentul pe care l-am făcut. Cu toate că cu siguranță l-ați mai văzut și la alți youtuberi, dar nu-i nimic, sper totuși să vă fi plăcut. Bun, să ne mai uităm o dată la el. Deci nu cred, am spart și bolul.